Salutare! Suntem în orașul Halong din Vietnam și după aproape 6 luni petrecute în această țară venim cu un video despre costul vieții aici, despre care sunt cheltuielile lunare în Vietnam. Vorbim despre cât ar fi o chirie aici, despre prețurile din piață, din supermarket și despre alte cheltuieli care intervin în viața de zi cu zi a unui expat sau a unei persoane care locuiește pe termen mai lung în Vietnam. Spre exemplu, pentru apartamentul pe care l-am închiriat în Halong, pe care l-ați văzut în vlogul anterior, am plătit 460 de euro pe lună, dar asta în regim hotelier. Deci ar veni undeva la 75 de lei pe noapte. Regim hotelier pentru că, având în vedere că stăm maxim o lună în aceeași cazare, nimeni nu ne-ar închiria un apartament pentru o lună. Deci nu am putea plăti chirie lunară, trebuie doar să închiriem în regim hotelier. În Da Nang, spre exemplu, am plătit mai puțin, undeva la 360 de euro pe lună. Depinde de oraș și depinde de gradul de confort pentru care optezi. Am vrut să văd și cât ar costa o chirie aici în Halong, spre exemplu, și m-am uitat pe site-urile unde găsești apartamente de închiriat și pe grupurile de Facebook. Și, spre exemplu, aici în Halong găsești chirii de la 150-200 de euro pe lună pentru un apartament cu o cameră. Pentru 2 camere, chiria ajunge la 250-300 de euro. Dar dacă te uiți la ce primești în banii ăstea, condițiile sunt mult mai bune față de ce primești în România, spre exemplu, la o chirie de 150-200 de euro. Apartamentele sunt noi, sunt de regulă în complexuri rezidențiale noi, mobila e nouă și condițiile sunt mult mai bune, apartamentele sunt mult mai curate. Cam la fel sunt prețurile și în Da Nang, dar în Hanoi sau în Ho Chi Minh, în orașele mult mai mari, chiriile sunt puțin mai mari. Cam de la 300 de euro pornesc. Costul pentru întreținere am văzut că e între 50 și 80 de dolari pe lună, dar asta în medie, în funcție de suprafața apartamentului. Dacă e să vorbim de internet, costă pentru telefon, pentru pachetul pe care îl avem noi, 4-5 dolari pentru 1,5 giga pe zi, timp de o lună. Și în rest folosim Wi-Fi-ul de la cazare, deci nu știu cât costă dacă îți instalezi router, dacă ai sta în chirie, de exemplu. Benzina costă în jur de 21.500 de dongi pe litru, adică aproape 4 lei. Transportul public e ieftin, acolo unde există, pentru că nu peste tot îl găsești, de exemplu în Halong nu găsești autobuz, dar în Hanoi, în Ho Chi Minh, în Da Nang, prețul pentru un bilet de autobuz e între 1,50 lei și 2 lei. Și prețul pentru taxi, ok, plătești între 1,50 lei și 2 lei pe kilometru. Un scooter de închiriat sau un motorbike, cum sunt pe aici, de motociclete puțin mai mici față de motocicletele pe care le știm, costă de la 25-30 de lei pe zi. Dar poți să găsești și mai ieftin de atât, în funcție de orașe. Și dacă e să ne uităm la un scooter nou, spre exemplu, să spunem că ești expat sau locuiești aici pe termen lung și vrei să cumperi unul nou, un scooter electric de la VinFast, produs aici în Vietnam, costă de la 3.300 de lei și o motocicletă ajunge până la 10.000 de lei, deci cam 2.000 de euro. Un abonament la sală costă între 100 și 150 de lei pe lună. O cafea în oraș costă de la 5 lei în sus, dar asta depinde de orașul în care și de cum arată cafeneaua, să spunem, sau de cum arată restaurantul, pentru că găsești și locații mai la colț de stradă, unde totul e mai ieftin, și găsești și restaurante mai
turistice, în zonele foarte turistice, unde prețurile sunt puțin mai mari. O masă în oraș costă de la 8 lei în sus, dar din nou în funcție de oraș, în funcție de cum arată restaurantul. Poți să mănânci o porție de fried rice, de orez prăjit cu 8 lei, dar poți să mănânci și o pizza cu 40 de lei. Aici variază foarte mult prețurile. Și ce ar mai fi de spus? Spre exemplu, m-am tuns în Haiphong și pentru un tuns am plătit 35 de lei. În Hanoi am fost și la stomatolog și pentru un detartraj am plătit 55 de lei. Da. Acum o să mergem în supermarket să vedeți și care sunt prețurile în supermarket. Sunt mai multe lanțuri de supermarketuri în Vietnam. Noi aici în Halong o să mergem la Go. Deci un chec e undeva la 3,50 lei. Un chec din ăsta mic de 300 de grame, 300-400 de grame. Și sunt și brioșe care costă 6 lei, 6 brioșe. De care vrei? O pachetă asta mare? Da. Mă că parcă diferită aici. Parcă diferită. Ca și... Ne bucurăm că au fost francezii pe aici, că avem produse de patiserie și gogoși. O gogoașă de asta costă 1,50 lei, cam așa. Vrei croissant? Și un croissant e 3 lei aproape, deci ăsta e un pic mai scump. Un eclaire? Da. De care vrei? Din astea? Da. Deci 10 eclaire costă 5,50 lei. Ce bune eclairele de la ei. Deci laptele cel mai ieftin și care e de la produs în Vietnam e cam 5,50 lei litru. Și asta e lapte 100%, adică nu e degresat, pentru că are și o grăsime mai puțină, dar asta e Noua Zeelandă și e cam 9 lei litru. Și da, sunt tot felul de branduri, dar cel mai ieftin cam așa vine, cam 5,56 lei litru. Și e foarte gras, adică e ca laptele de la vacă, nu e degresat cum e la noi 1,5% sau 3,5% grăsime. Și este foarte mult lapte de soia, care e mult mai concentrat, adică mult mai mult conținut de soia și un litru e cam, cât vine asta, 3,50 lei. Ouăle sunt de la 5,50 lei 10 bucăți, care sunt mărimea L, deci mărime mare. Și sunt și mai scumpe, la 7 lei, chiar și 10 lei. Astea sunt de la Bio, care sunt undeva la 10-12 lei 10 ouă. Dar astea la mărimea L, care sunt 5,50 lei, chiar sunt foarte ok. Balsam de rufe, 3 litri cu 36 de lei. Asta e un fel de cocolino. Și la detergent, la Omo, 2,7 litri are asta. Și costă cam 26 de lei. Uite care e și Ariel aici. Arielul 3 litri, cam
45 de lei, cam așa vine. Da, și mai mult detergent lichid. Deci uite că este și la din asta praf, așa, pudră. 32 de lei, 4 kg de detergent Omo, care are și balsam inclus în el. Da, prețul e ok, cred că. Da, Ariel tot atâta. Vine pe la ofertă acum, dar și Omo, de fapt. Deci, normal, cam 40 de lei prețul întreg. Și uite că este și cola în Vietnam, care costă 1,80 lei, ăsta 0, de 600 ml. Și Pepsi tot atâta, cam așa vine de jumate. Scuzați gălăgia. Și cola de 1,5 litru, deși asta e Pepsi, dar acolo e prețul la cola. Costă cam 3,50 lei, 1,5 litru. Dar oricum mai și prețul din România acum, că noi nu prea avem oricum. Și uite, doza de Pepsi, 1,50 lei. Nu, 1 leu, 1 leu și ceva. Deci cam toate astea cunoscute în lume sunt și pe rafturile supermarketelor din Vietnam. Uite, apă la doză. La doză, n-am mai văzut până acum. Și uite, doză cu dop. Fanta. Doză cu dop? Da, uite. Asta e doză? Da, mă. Wow. În Vietnam, cum și în țările astea din Asia de Sud-Est, nu găsești brânză, cum era Malaezia sau Cambodgia, nici aici nu prea există brânză telemea, dar în schimb găsești mozzarella și cheddar. 100 de grame de cheddar, 10 lei aproape. Și mai este brânză din asta care se întinde, cremă de brânză, care poate fi folosită la prăjituri, da. Și de asta, așa, la caserolă. Asta e 12 lei, de exemplu. Și multă brânză topită. Asta este la discreție. Inclusiv din astea branduri cunoscute. Și uite, dacă cumperi 2 sticle din astea de iaurt cu ceva fructe, primești o caserolă, un castronel de porțelan gratis. Și uite aici, dacă cumperi iaurt, la 2 seturi din astea de iaurt, primești un pahar, care e tot așa un fel de sticlă, plastic, nu știu, da, plastic. Deci dacă stai o lună de zile și tot cumperi produse, într-o lună de zile îți faci setul de castroane și pahare. Deci, după cum se vede, iaurt este din belșug, doar că smântână nu găsești și este așa un fel de iaurt mai gras. Da, 98% lapte, deci găsești iaurt. 7 lei, 50, jumătate de kilogram. Da, foarte mult iaurt cu fructe sau lapte amestecat cu fructe, cu gust de fructe. Uite. Aici e alt castron, porțelan, nu mai scot acum că mi să nu sparg. Vietnamul e foarte renumită ca și țară pentru producția de cafea și de export de cafea. În ultimii ani a ajuns pe primele locuri la export. Ceva specific e faptul că amestecă arabica cu robusta. De exemplu, asta care e brandul cel mai renumit în Vietnam, 340 de grame, costă cam 26 de lei. Punga. Și aici care e, asta e 100% arabica. Măcinată? Măcinată, da. Nu, asta e jumate-jumate, uite. 5% arabica, 5% robusta. Aici sunt boabe. Uite, boabele, un sfert de kilogram, 120 de lei. Bine, asta probabil că e mai... uite, are ceva premiu. Primit. Și tot măcinată, 500 de grame cu 26 de lei. Da. Asta e cea mai renumită, Trung-Nguyen. La legume și la fructe sunt foarte multe variante în supermarket. De exemplu, cartofii costă cam 3,50 lei kg de cartofi.
Așa avem și morcovi. Morcovii sunt din ăștia foarte mari, că s-a dus de multe ori din China. Și costă tot așa, 3,50 lei kilogramul. Castraveți. Hai să vedem cât e kilogramul. Cam 3 lei kilogramul de castraveți. Ananas, uite. 2,50 lei bucata. Bun, prețul la bucată. Dragon fruit, un fruct de care ne-am mâncat foarte multe kilograme de când suntem în Vietnam. Asta e 4 lei kilogramul aproape. Asta cred că e de la roșu, care e mai scump. Mai este și alb. Da, acum nu văd aici, cred că nu mai este. A, uite acolo. Și pomelo, uite aici. Un pomelo altfel de cum avem noi în România, cu 17 lei. Doamne, cu 3 lei 50 kg. Foarte bun mango și fructul pasiunii, de care iarăși am mâncat kilograme. Fructul pasiunii e cam 7 lei kilogramul. Și am învățat și care sunt mai bune, așa, astea colorate închis. Și care nu sunt neapărat foarte verzi la culoare. Da, în schimb, merele sunt fructe care nu sunt specifice zona Asiei de Sud-Est și atunci sunt foarte scumpe. Uite, din Noua Zeelandă ăsta. Cam toate merele au etichete așa pe ele sau perle. Și costă 13 lei, cam pe acolo, kilogramul de mere. Cele mai scumpe. Foarte multe verdețuri la supermarket, tot felul de salate. Și acum prețul și aici diferă. Da, de exemplu, asta cam 1,50 lei. Acolo cam, asta cam 2,50 lei. Asta ce e salată? Sau varză? Așa, varză chinezească. Cam 2,50 lei kilogramul. Da, asta la kilogram. Și varza clasică, tot la 2,50 lei kilogramul. Și lubenița este, doar că nu e așa de dulce cum e cea din România. Cam 3 lei kilogramul vine. Pe toate astea am plătit aproape 200 de lei. Da, 1.000.000 de aproape. Deci undeva la 185 de lei. Și în mare v-am zis cam cât costă când eram acolo, dar că după ne-am făcut cumpărăturile așa propriu-zis și nu mai știu exact dacă am zis la ceva sau n-am zis. Da, și sperăm că s-a auzit, că în magazin era și multă gălăgie. Da, mai avem o ciocolată amăruie, de exemplu, care atunci nu am ajuns la ea la raft și asta e cam 10 lei. Și pachetele de primăvară, cum au ei în Vietnam, noi am luat congelate, pentru că nu găsești peste tot să iei proaspete. Asta cam 8 lei, cred că vine, da. 8 lei, 7 lei 50. Asta, de exemplu, mai scumpă. Vreau să fac prăjitură. Da, smântâna pentru frișcă. Asta e cam 15 lei o cutiuță de 200 de mililitri. Pentru că e din Noua Zeelandă, dacă nu mă înșel firma asta, da. În rest, fructele, fructul dragonului vi l-am zis. Asta e ceapă verde care vine împreună cu pătrunjel. Da, și asta e 12 lei. Asta e 12 lei, da, e un fel de sushi. Nu știu dacă e sushi din ăla autentic, că n-am ajuns încă în Japonia, nu știu cum e ăla. Aici sunt cartofi, fructul pasiunii, lapte. Da, și mai avem untul, care... A, da. Asta e 12 lei. Și nuțile astea de cocos, care... Da, sunt 1,50 lei. Cam așa. Mai ieftin decât pe stradă, în anumite locuri. Nu ne cumpărăm apă pentru că avem bidonul ăsta de 10 litri de la cazare și ne-l tot schimbă după ce se golește. Și nu mai trebuie să cumpărăm apă. Deci cam asta e. O să mai mergem la piață. Acolo mergem mai des pentru fructe și legume. Suntem în piața din Halong. Aici ne-am tot făcut cumpărături cât am stat o lună. Deja ne cam cunosc doamnele care vând pe aici.
Mai sunt și alți turiști sau străini. Da, mai vezi străini pe aici. Mie chiar îmi place să mă plimb prin piață, pentru că mai ales aici vezi multe specii de pești. Pentru că mâncim mult pește. Aici nu sunt roșii. Nu găsești roșii? Mai în față, uite acolo. Da. Iau de aici? Da. Ciao. Ten thousand. Come on. Deci roșiile sunt cam 4 lei kilogramul. 4 lei 50, cam așa vine kilogramul. Și castraveți am întrebat și au zis că sunt tot, nu, 3 lei 50 kilogramul. Mas castraveți așa mai lungi. Și ardei din ăștia mai luat, mai ții minte prețul? Ardei, da, am întrebat acolo, cred data trecută când am fost și erau 6 lei kilogramul, 6 lei 50. Ca să luăm și niște banane. Că nu putem să luăm foarte multe pentru că o să plecăm în câteva zile. Și de obicei când veneam și luam multe, nu puteam să luăm camera cu Ciao, noi. hello. Xin chào. Smaller, no, too much. Ok. Mỗi cái gì? Cái quả dứa phải 20.000. Ui, 20.000 à? Quả to 25.000 đi, quả này 20.000. Không, ngon, 100.000 một cô, không bao giờ chỉ có đào bản. Ngọt, ngon. Come on. Hai că mergem în față. No problem. 200.000. Bao nhiêu ạ? 200.000 cái này to, bé này. Đấy, cái bé cho nó ngon, nó bé tí. A, ce nu se duce plasă? Da, da. Come on. Cam în... Come on. Deci bananele astea micuțe sunt cam 6 lei kilogram. Nu, 4 lei kilogram, cred că. Nu știu exact cât e aici. E dau la legătură, așa. Deci o legătură din asta. Legătură? Se numește aia. Nu știu cum se numește. Da. Un gemotoc. Dar am luat și mai ieftin în altă parte, pentru că acum nu mai era tantia aia. Și asta costă cam, cât vine, 6 lei 50, un kilogram jumate, cam așa. Uite, o 40 de... Adică cât? Nu știu ce e acolo, 40, ceea ce înseamnă. Dar nu prea am luat ouă din piață, mai mult din supermarket. Da, vine cam 60, v-am zis atunci când eram în supermarket. Au și foarte mulți cartofi dulci, dar că sunt foarte dulci, manioc. Da, cartofii dulci aici sunt chiar dulci. Da, nu prea am Adică cumpărat îi că prea dulci. mănâncă ei așa, No, cam thank you. pe post de desert. Cartoful copt. Hai să mergem să luăm jackfruit. Dar unde mersi. era? Păi aici erau mai multe la un moment dat. Caserole. Când luăm jackfruit la caserolă, gata, curățat. Dacă le ai curățat e mai convenabil decât... În primul rând că nu te mai lipești pe mâini și nu te mai... Da, e foarte lipicioasă coara aia când o cureți. A, nu iau foarte mult, nu? Nu, nu, că o să plecăm. Ciao, hello. No, no, it's okay, it's okay. Cái này nhá. Đây, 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 đây. It's too much, too much. Đây, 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 đây. How much is kilo? 1 kilo. Ok, half? Ne dă jumate. Ne dă jumate. Da, da. Cân. Deci un kilogram e cam 15 lei. Gata, curățat.
Nu știu dacă ați încercat până acum, dar e foarte dulce și Da, aromat. are gust de, cum îi zice, bomboane, de gumă din aia când... De mestecat? Da, turbo. Are așa textură așa diferită, dar e aromat, e foarte bun la gust. Ok. La coajă ai zice că e durian, dar nu chiar la fel. Deci am la jumătate de kilogram, aproape cu 7 lei. Și este și din la roșu, așa mai închis, un portocaliu închis spre roșu, care e mai scump. Nu știu cât era, vreo 20 de lei kilogramul, parcă. Ăla e mai rar, nu prea îl găsești chiar peste tot. Da. Ceva soi din asta mai special. Da, deci așa arată o piață în Vietnam și da, prețurile sunt cam ca și la supermarket, doar că la anumite legume și fructe e mai ieftin. Dacă cumperi, de exemplu, ăsta, jackfruit în magazin era cam 25 de lei kilogramul, dacă nu mă înșel, în supermarket. Și acolo găsești uneori. Este și din ala, cum îi spune. De-am mâncat noi și ne-a plăcut. Fructul dragonului? Nu, durian. A, durian. Da. Nu ne-a plăcut, ai zis? Nu ne-a plăcut. A, da, nu ne-a plăcut Da, durianul. este și aici, nu știu cât costă, că n-am mai întrebat. Deci cam astea ar fi prețurile în Vietnam. Spre exemplu, noi împreună, pe lună, cheltuim în medie 850 de euro. Asta în condițiile în care stăm cazați în regim hotelier. Dacă am avea chirie, probabil am cheltuit și mai puțin. Da, și dacă nu am călătorie așa dintr-o parte în alta. Da. Mulțumim că ne-ați urmărit. Dacă aveți întrebări, ni le puteți lăsa în comentarii și ne revedem în vlogul următor.